Ce faci? E supărat. Păi de ce e supărat? I-a dat și un Strepsils și ascultă-mă. Știi că vine Crăciunul, nu? Știi ce înseamnă asta? Nu te gândi la fuego, luminițe și nu știu ce. Vine Moș Crăciun, mă. Și? Și am fost rău anul ăsta. Dar cu și-a fost rău anul ăsta. Tu, mă, pe ce rele ai făcut tu, zi? Păi, i-am spart geamul vecinului Așa? și am furat și 3 crompe din grădină. Pe astea rele, mă. Păi eu anul ăsta am omorât vreo 3 șapche de muște și aseară, de exemplu, eu ai că mi-e și greu să recunosc, dar n-am mâncat toată mâncarea din farfurie. De ce nu poate fi Crăciunul în 2 ianuarie, mă? Stau o zi cu minte și a doua zi vine Moș Crăciun. Mă, tu mă asculți sau ce faci acolo? Vorbesc cu niște prieteni. Vezi că mă duc până la baie. Du-te. Să nu umbli aici. Du să rămâi. Ce? Nimic! Oare să mă uit la asta pe conversații? Da, mă uit. Iaco vorbi cu Antonio. Ce faci? Bine, Eu îs la Beni și ăsta încă crede în Moș Crăciun. Egal 2 paranteze, dar Moș Crăciun nu există. Muahahahaha. Nu există Moș Crăciun? Nu există Moș Crăciun? Supărat, un necaz este în jurul ta minciună. Păi dacă nu există Moș Crăciun, atunci cum apăreau toate cadourile alea în fiecare an sub brad? Mami și tati. Mami și tati. Amu m-am prins eu. De ce în 2003, când mi-am dorit un fular micuț, am primit unul mare și roz. Că era din partea lui mami. Și în 2000, nu știu cât, când am făcut eu 14 ani, am vrut o lopățică de nisip să mă joc cu vecinul, ăla care ascultă manele. Și am primit o lopată, că era afară zăpada mare. Da, aia. Atunci anul ăsta o să-mi doresc un Nokia de la așa micuț, poate primesc un iPhone.